Prieteni și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac astăzi niște fursecuri sau biscuiți. Acum eu am pus aici cam jumătate de cană de nucă, o mace. O să vă arăt tot ce. Deci nu trebuie chiar mărunt să fie măcinată. Putem să o lăsăm și mai mare. Hai să-mi iau un castron. Așa. Acum măcinăm, stai să pun cuțitul, că după aia nu mai pot să... Am aici tot felul de fursecuri, de biscuiți, de... Uite, am aici ceva de migdale, cred că. Am crezut că trebuie să tai. Am crezut că se poate. Normal vă trebuie cam 300 de grame de biscuiți. Dacă nu aveți biscuiți care au, uite, ăștia au ceva, nu știu ce, ca un pișcot, dar tot îi macin și îi pun, deci asta e 100 de grame. Ăsta ăsta iară la fel, ceva biscuiți ce au așa mai bun pe el. Așa. Deci până acum avem 200 de grame. Da, măcinat. Așa. Și aici am ceva cu, cred că cu gem. Așa cred. Tot ca un fel de pișcot. Dar tot biscuiți. Și au ceva... Gem de portocale. Deci eu am 300 aici. De mai pun și câteva pișcoturi, că n-am biscuiți simpli. Și ca să-mi adun aluatul cum trebuie, o să mai pun și vreo 5 pișcoturi. Deci cam așa vă trebuie, 300-350, deci cam așa e rețeta de biscuiți, dar dacă nu găsiți biscuiți ca să aibă dulceață în ei, atunci puneți biscuiți simpli și din aia, ca dacă e cu unt, sunt mai buni, și puneți o lingură, două de dulceață în aluat. Cremă mi-ați mai greu. Așa. Uite, vezi ăștia că sunt moi. Ok. Cred că am terminat cu măcinatul. Acum punem aici o cană de 200 de grame de nucă de cocos. Deci o jumătate de cană de nucă și o cană de nucă de cocos. Așa.
să punem 2 albușe, ne trebuie aici. Una. Bun, am pus invers. Uite că se spală și ouul. Una. Știți că l-am spălat și nici nu s-o spart. Acum s-o spart după ce l-am pus. Dar când l-am avut în mână nu s-o spart. Ok. Eu acum amestec. Dacă nu se leagă, aici mai trebuie și cam 2 linguri de zahăr. Da? Eu pun foarte puțin, știți de ce? Că eu am pus cam o lingură. Că a mei biscuiți au fost dulci. Dacă nu am destul umiditate, deci în albuș, pun și gem. Că de aia se pune biscuiții cu gem normal, dar eu n-am avut toți cu gem. Pentru că să lege aluatul, știți? Mă arăt eu cum trebuie să arate aluatul. Acum mei o să iasă așa pistrițați că e multă a fost ciocolată. Nu știu de ce n-am luat eu un Weinling mai mare, dar în fine. Mult, la mine nu mai trebuie mult gem, dar totuși o să pun puțin. Că ei, când îi faceți în mână, cam așa. Uite, pun gem de smeură. Hai să pun 2 linguri. Aici nu ne trebuie unt, nu ne trebuie nimica. Poate auziți aspiratorul din curte că Costel aspiră, că am zis că dacă mâine plouă să dea frunzele ce-au mai căzut de la nuc jos. Așa. E atât de simplă rețeta asta. Atât, nici nu mai trebuie amestecat. Deci cam așa trebuie să arate aluatul. Când îl luați în mână să... Eu acum mă spăl pe mâini. Uite, gust bun are. De ce se pune biscuiți cu unt? Pentru că ați văzut că aici n-am pus grăsime deloc. Hai să dau drumul la cuptor. Dau drumul la 180. Așa. Și noi acum luăm din aluat și facem așa biluțe. Și punem că astea vin la cuptor. Foarte puțin. O să vă arăt eu cum arată când îți gata. Acum nu vă iasă mult, dar depinde. Puteți să puneți puteți să puneți mai mult biscuiți. Cum doriți. Acum una mare, una mică, nu contează. Tot noi îi mâncăm. Rețeta asta mi-a trimis-o aseară. N-am făcut-o. Sora mea din Germania mi-a trimis-o.
Și am zis că trebuie să o fac. Ea a făcut-o. Și mi-a spus că nu a avut biscuiți simpli sau au avut biscuiți cu unt. Aia cred că la Lidl îi găsiți. Aia cu unt. Dar eu zic, las că am 1100 de biscuiți prin casă și acolo îi fac eu. Dar nu am avut biscuiți cu gem. Au zis că în rețetă se cerea biscuiți cum am avut eu cu gemul ăla de portocale. Așa îmi trebuia biscuiți. Acum, azi că mereu, că avem gemuri. Băgăm la cuptor puțin ca să se uște. Să o tavă ne iasă. O zis ea bine. Deci v-am zis, băgați cam 300-350 de grame de biscuiți. Și puteți jongla cu marmeladă, cu gem. Zic marmeladă, că ei așa spun nemții. Eu i-am avut cu ciocolată, dar nu-i problemă, că puteți să nu aveți cu ciocolată. Puteți să puneți cacao dacă doriți. Dar nu-i musai. Uite că mi-asă. Azi le am cu 25-ul. Să o lipit de mâini, dar nu contează. Așa. 26, hai că acum mi-a ieșit 26. Nici că sunt niște chifele. Ok. Și eu acum stau să încălzească cuptorul și le bag la... Deci le faceți rotunde și le turtiți așa puțin. Vedeți? Și după aia vă arăt ce fac cu ele după ce sunt coapte. De asta știți cu ce-s bune să faceți? După Crăciun, când vă rămâne fursecuri din alea. Ce facem de Crăciun. Revin! Haideți, prieteni, să vă arăt. Eu aici mi-am pus câteva nu, că mi-ar fi trebuit din asta. Dar toate amele la jumătate. Așa ceva n-ai văzut. De-abia am găsit una, două, așa, bucată întreagă. Acum eu aia o bag în cuptor. Dar trebuie să scot fursecurile astea. Uitați-le. Deci până primesc așa o culoare, le lăsați în cuptor. Acum eu bag nuca ca să se uște un pic. Vezi? Să primească așa o culoare maronie. Și acum le lăsăm un pic ca să ele să răcesc. Eu cuptorul opresc, că ele, unucile se uscă și de la temperatura care o are. Și după aia vă arăt ce fac mai departe. O să topesc niște ciocolată din asta neagră. O să o topesc. O pun la microunde, o topesc. Și atunci le glazurăm. Și punem câte o nucă peste. Deci arată super. Și foarte bune la gust. Mă trebuie să le las un pic să stea, pentru că ele sunt moi. Și să nu mi se spargă când lucru cu ele. Așa, pun eu aici vreo 2 linguri de ulei. Ciocolată neagră, ciocolată cu lapte, de care doriți. Una, 2. Atât, nu pun mai mult. Și o topim la microunde și după aia vă arăt în continuare ce fac. Totuși m-am răzgândit că mai pun una și cu lapte.
Că nici nu mă ajunge aici. Și am zis mai bine mai pun una și cu lapte. Că zic dacă nu mă ajunge după aia trebuie să topesc. Și mai pun încă 2 linguri de ulei. Una, 2. Și o topesc și vă arăt după aia ce fac. Na, haideți să vedeți. Bine, mie nici chiar nu-mi place amăruie, dar este altă lume care mănâncă. Uite, acum numai faină ieși și la culoare, super faină. Place la microunde mai bine să o încălzesc așa decât să o fac cu frișcă, că iasă, vedeți ce faină iasă. Și ce mai puteți să faceți în ciocolată, să puneți și 2 linguri de Nutella. Acum le scăldăm. Hop. Vedeți acum ce tari ies? Trebuie să mă tot spăl că mi se prinde de mână. Dacă nu mi-ajungea una. Una nu mi-ajungea. Acum puteți să jonglați aici, să faceți, dacă vreți, decor cu ciocolată albă, dacă vreți, nu vreți nucă, vreți nucă de cocos, ce doriți. Uite așa. Și rămâne, o las, o pun într-o punguță și o am, când mai am nevoie, nu mă încălzesc. Ciocolată nu-i problemă dacă rămâne. O să vă rup eu, după ce se întărește ciocolata, o să vă rup eu unul să vă arăt cât de fain e. Așa, și acum punem nucă. Deci de-aia îmi trebuia mie bucăți întregi. Dar de unde? Că dacă nu am... Și asta prăjită. Iasă o bunătate. Câteva am găsit numai. Toată e așa, mărunțită. Așa, în jumătate. Deci se vede că o spart-o cineva care nu-i de meserie. Na, e adevărat și de nucă, că dacă a fost măruntă,
Nu mai am numai jumătăți. Asta e micuță. Punem jumătăți, n-are nimica. Nu știu ce m-a apucat acum. Probabil că am vorbit prea mult. Ce m-a apucat usă. Dacă aveți întreagă, să vedeți numai ce fain vă arată. Adică bucata întreagă de jumătate de nucă, nu întreagă. Arată mult mai bine. Așa e foarte bună la gust și nuca. Eu n-am avut anul trecut și de-aia am cumpărat de la cineva. Am avut, nu pot să mint. Am avut, dar de o prăjitură, atât am avut. Și eu mai ales în decembrie, noiembrie, decembrie, atunci fac cele mai multe. Că fac alea de Crăciun, cursecurile, așa. Și așa. Na, eu zic că arată bine, am pus la toate să mă uit. Că poate mai sar din ele. Nu trebuia să o pun acolo, dar în fine. Așa. Numai că dacă stau le bibilesc, le stric. Și așa arată. Vedeți? Cum arată? Vă fac eu poză de jos. Ca de obicei. Și nucile astea le mănânc eu. Și uitați, dragile mele, așa arată fursecul. Le-am băgat una în frigider ca să... Uitați cum arată. Ca să poți să o tai să o vedeți. Uitați ce bine arată. Vai. Foarte bune sunt. Sper să încercați rețeta. Că sunt delicioase. Vă mulțumim și o zi bună vă dorim. Bye, bye!